Scris în latinește. Nu a fost cuvântul român până în 1852. Scris cu litere latine. Scris cu litere latine, români. Dacă așa de tare moldovenii iubeau să fie împreună cu românii, cât timp a durat prima unire din 1600? Un an și jumătate. Da? De ce nu a durat mai mult? Pentru că ticăloșii au fost mai puternici decât românii. Pentru că aceste popoare nu au dorit să trăiască împreună. Nu erau oameni, toți erau ticăloși. Pentru că cele trei imperii din jurul Principatelor României erau mai puternice. În timpul Și mai egoiste. În timpul lui Ștefan cel Mare, de câte ori buncheni împreună cu România au atacat Moldova, știți? Din păcate s-a întâmplat și asta, dar nu prea de multe ori, din păcate. Pentru că, De foarte multe ori. Pentru că Radu cel Frumos, fratele mai mic al lui Vlad Țepeș, văd cu Sfântul Ștefan cel Mare, din păcate a fost filoturc. Deci a fost trădător. Cetăți strădători, așa la Putin, așa la... Turcii au fost mai aproape de Moldova în față de Muntenia, țara românească, Muntenia. Cum a avut loc unirea din 1918? Poporul a dorit unirea. Da. Sfatul țării pentru 2 milioane de lei care s-au dat acolo pe strada Pușkin. La moment. 2 milioane de lei. Aveți dovezi? Sunt dovezi în cărțile de istorie. Vă înșelați, vă înșelați. Dar oamenii ăștia sunt proști care stau aici, care au venit la Unie. Vă înșelați, vă înșelați. Noi suntem proști ăștia. Eu nu vă fac prost. Eu nu vă fac, v-am numit prost. Eu am părerea mea. Sfatul țării a fost organ nelegitim, pentru că nu era recunoscut internațional. Și nu a fost referendum. Asta toate nelegitim. Dumneavoastră a studiat numai cărți sovietice. Eu nu vorbesc de cărți dumneavoastră. Studiați cărțile de istorie scrise de români patrioți. Românii acum spun una, 50 de ani spuneau alta.